Mă chinuiesc, mă măligă cu slănină, cu ou și cu brânză. Cele care doresc să slăbească și să mențină, nu mai refuzați mâncarea tradițională din copilărie. Serviți-o, vă rog frumos, dar clar că trebuie servită în cantitățile corecte. Grăsimea este cantitatea corectă, brânza la fel, cantitate corectă și proteică, adică are mai multă proteină, mai puțin graș și, bineînțeles, nu. Și chiar și foarte, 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 foarte gustos, vă garantez. Da? E important să avem o emoție atunci când mâncăm. E important să mâncăm cu gust, nu doar piept de pui și atât și o salată. Nu, mâncați cu gust, mâncați în cantitățile corecte. Lăsați un mesaj dacă și voi, da, cu mămăligă, dacă și voi în copilărie ați servit, dar nu cred că există unul să nu servească pături. Doar că astea sunt pături un pic mai moderne, așa, pentru că nu, trebuie și să ne menținem și să slăbim, de ce nu? Pici și vă aștept comentarii.